Bună ziua! Astăzi pregătim un cozonac floricică, un cozonac simplu cu stafide. Avem nevoie de 1 kg de făină pe care îl vom cerne, 40 de grame de drojdie proaspătă, o linguriță cu sare, 200 de grame de unt, îl dăm deoparte, îl folosim la urmă, 100 ml apă, 400 ml lapte, 100 ml ulei, 5 gălbenușuri, punem sarea peste gălbenușuri, amestecăm bine să se accentueze culoarea galben și dăm deoparte. O lingură bună cu lămâie rasă, albușurile de la ou, 5 albușuri, vanilie, 250 de grame de zahăr și stafide. Primul pas este să formăm maiaua. Punem peste drojdie o lingură de zahăr, și apă călduță, să nu fie fierbinte, că omorâm drojdia. Punem și o lingură bună de făină. Amestecăm bine și când avem o compoziție ca de smântână, o dăm deoparte într-un loc călduț, o punem să crească. Apoi cernem făina. Toate ingredientele să fie la temperatura camerei. Scoatem tot din frigider, nu avem nevoie de nimic rece. Făina o cernem de 2-3 ori. Avem nevoie de o făină bună. Și apoi punem zahărul, 250, aproximativ 10 linguri înseamnă, laptele călduț, coaja de lămâie, vanilie, esență, zahăr vanilace avem, gălbenușurile, punem și drojdia dospită. Am bătut și albușul spuma. Deoarece gălbenușurile nu au fost chiar galbene, mai pun un pic de curcuma. Bunica nu punea curcuma, dar avea ouă de țară. Am pus și albușurile și la urmă de tot uleiul. Aluatul trebuie să fie molicel, dar totuși trebuie să-l putem lucra, așadar dacă mai trebuie o lingură, 2 de făină, mai punem, dar nu prea mult. Am mai pus cam 2 linguri. Acum punem uleiul. La fel, uleiul trebuie să fie călduț. Frământăm acest aluat, așa cam 10 minute. Oricum, după ce va dospi, își schimbă structura. Nu va mai fi atât de moale. Îl mai frământăm o dată, îi dăm 3 frământări. Când ne apucăm de cozonac, trebuie să avem timp. Vom mai folosi puțină făină și la modelare, deci nu trebuie să-l îmbâxim de făină ca să fie bufos.
Îl acoperim și îl lăsăm la dospit o oră, într-un loc călduț. A trecut o oră. Frământăm din nou cozonacul. Mai punem așa câte un puf de făină ca să-l putem lucra din nou. Nu foarte mult. Îl întindem așa să se activeze glutenul. Frământatul este tot secretul. Vedeți, deja se cunosc rețelele de gluten, fricelele astea așa cum se întind. Mai presărăm puțină făină și iar îl lăsăm să mai dospească o oră. După ce am terminat de frământat, după ce am întors aluatul de 3 ori, modelăm cozonacul. Mai folosim puțină făină. Adunăm puțin aluatul și îl împărțim prima dată în două. Iarăși în două. Și după aceea iarăși în două. Facem 8 bucăți din acest aluat. Le rotunjim, le strângem puțin. Apoi întindem fiecare bucată, facem așa o tortiță, cam cu diametru de 25. Și o așezăm în tavă, așa ca să putem lucra. Nu am suficient loc noi musai în tavă, dacă aveți loc pe masă, lucrați pe masă. Și din cele 200 de grame de unt moale, luăm și întindem. Punem între foi, întindem așa toate cele 8 foi, deci vom avea 7 straturi de unt moale sau margarină. Întindem bine, bine pe fiecare bucățică. Și așa procedăm cu toate foile. Am ajuns la ultima foaie.
Deci pe foaia de ultima, pe foaia de deasupra, nu mai punem unt, doar între ele. Acum trebuie să întindem acest aluat cât mai mult. Cât mai subțire. Cu cât este mai subțire, cu atât este mai bun. Va ieși cozonacul mai pufos, mai foios, pale, pale. L-am întins cât am putut de mult. Acum îl tăiem în 4. Apoi în 2. Și apoi iarăși în 2, în 3, în funcție de cât de mare este foaia. Cam așa. Acum începem și punem stafide de-a lungul foii și rulăm de la partea mai lată. Cât mai strâns. Ca la croasante. Le rulăm așa și le așezăm în tavă, unul lângă celălalt. Tava este mare, cu diametru de 36 de centimetri. Am rulat aproape toate croasantele, le-am așezat așa, unul lângă celălalt. Căutăm să așezăm așa cât de cât să aibă un aspect de floare, dar oricum trebuie să le lăsăm la dospit o oră. Într-un loc călduț, acoperim cu un prosop, lăsăm să dospească o oră și apoi îl ungem cu ou și îl băgăm la copt. După ce au dospit și la tavă, batem un ou și îl ungem cu ou. Ornăm cu puțin zahăr și cu puțin susan. Și îl băgăm la cuptor la 180 de grade. Prima jumătate de oră nu umblăm deloc la cuptor. Și după ce s-a rumenit, dacă se rumenește prea mult deasupra, putem pune o hârtie de cop să nu se ardă. Următoarele 20 de minute. Cam în 50 de minute total. La cuptor. S-a copt călăcelul nostru. Facem proba cu scobitoarea să fie scobitoarea curată. Este gata. Lăsăm să se răcească și apoi rupem. S-a răcit cozonacul, să tăiem. Să vedem cum este și în interior. Are 2 kg 800, l-am cântărit adineauri. Moale. Pale, se rupe pale, pale. Cozonacul pufos al bunicii. Se poate umple și cu bobițe de ciocolată, cu nucă, cu rahat. Eu l-am umplut doar cu stafide. Se poate umple cu ce doriți și este super. Printre alte rețete de cozonac pe care le găsiți la mine pe canal, încercați și această rețetă, este super. Poftă bună!